allora conoscutilor, tenisiti și avuti familii armanești de Macedonii. Svați una bună promovare și afirmare a culturii și a tradiției armanească ți este implementată și misticată cu cultura macedonească. Cu acest proiect avem naeti și pistipsim că vă ajungem cu polul nostru, ația este numai să prezentăm arhitectura a caselor armanești care era adusă din Europa. Manica multu accentul băgăm pe cultură și puterea a nicucirilor armăni care căftați la se adară a casă cu ația alizea a horia mastur care putea să le adară și să le realizează ația case. Adratele obiecte de Skopje cu mușăteață fără margină, spunti înaltă cultură de arhitectură toțel chiro. Cercetările noastre spun că mari număr de familiile armănești bănatu mușati și măr case cu imici și stil european. Ei ducea să mintă tu statele de Europa și America și după lor turnare tu locul natal vrea să o aducă acea cultură și avație la noi. Ahtăr sunt casele familiilor, Economovi, Nastevi, Todorovi, Risti, Șcaperda, Caragea, Niciota, Călăgievi și alții de Skopia, care până azi luțănură șarmul angelicios aristocratic. Prota hurșim cu palata Economovi. Nicătu a hurșita a ete ingis tu că se bălu Skopje, a hurșiră să crească nali obiecte cu nali caracteristici. Anamisa de ele este și casa a familiei Economovi, obiectul cu caracteristici de tățelchiro. Interesul de locația a obiectului familiar de bănari zviade Nicolan lună ninausu tinauspra. După tăpiili, nicucira locului era Petar Iachimovici, madilanul ună ninausu tingiți, armânul de Cucuș, domnul Dimitar Economov, este nicucir a hurșitului obiectul de construcții care azi are 3 etajuri, etaj de împadi, udați sumcătie și izbă. Familia Economovi este venită de Cucuș. Era părmătevță, m-aș să duc aminte una degresie să dar că o avem ațatenii una parte de bărnurile a familiei Economovi sunt azi auații cu noi. Sclem o avem doamna Țețe auații care șează tută ziua, bănează tu palata Economovi, este nipoată de hil a domnului Dimitar Economov care o adră a esta casă. Familia Economovi este venită de Cucuș. Sclem era părmătevță și cu multul avută familie, era nicuciră duceane etiuntul lemnu, avea drășteală, moară, era nicucir și ahoara e aproape de Cucuș Garbășel, a Cucuș, naima mare casă era a lor și era născută ca Economov Conac. Dimitar Economov era un de 7 frați, care după dipisearea gimnaziei în Sărună, era petrecut ca dascaltul Novoselo de Știp. Era născut revoluționer care se lupta contra Turției, tiți lipsea să ducă 101 de ani a hapsi, ma pe inițiativa a puterilor de ascapitat. După trecutele 3 ani și jumătate a hapsi, era selegit. De acolo dus Geneva, eu s-a îngrăpsi pe facultatea de medicină. Ma emigranții politichești din Macedonie, le zăsiră că magini ea se ducă la facultatea de dentișță. Așiții, armând lui Dimitar Economov, fu protul dentistul tu Macedoniei. Obiectul este adrat după proiectul arhitectului Dudov, a este bitisit la anul 1912. Casa are elemente de Jugendstil. Fasada este cindisită cu elemente decorativi, cu ornamente de vegetație. Desenul de her zvede pe detaliile de ușă tu intrată, pe gardul de conzoli pe etajul 2 și 3 pe arada, cum și pe gardul de scări. Această casă nică de prota avea instalații de apă cu rezervoar de pidavane, ațiva mamă na terasă, patăpuț care se utilizea cu hidrofor. Stolizma este adrată de lemnul de nuc, cindisită cu furniri și ornamente. Una parte de acele elemente sunt încumpărate de consulul din Belgia, de acel chiro adrate Viena. Această casă, după al doilea poli mondial, Vasilie Băgăs bănează alte familii, ma apartmanurile nu erau naționalizate. Familia Economovi Skopje avea nică una casă pe 3 etajuri și duceane pe 2 etajuri, ma cu planul urbanistic era surpate. Tuchirolul de trimburare a locului, obiectul familiei Economovi avea zni și din oară era faptă sănației de partea necucirului Ratko Economov, care este tată a doamna Ețețe, a la anul 1965 tu centrul la Casăbălui, a multelor obiecte la era renovată și fasada. A tuturor, cum și a palatei Economovi, pe fasada era alichite ploși de ceramică, a ornamentele era surpate. Azi, acest obiectul este renovat și casa uțănua ei vizută autentică de măninti cu toate detalii pe fasada.
Palata Nastevi. Familia Nastevi este veacă familia armanească ricama mult de 100 de ani banează tu că se bălu Scopia. Nastevi era permatevță și lucrurile lor era legat numai și tu Macedoniei mă lucra și în afară pe tu Europa, așa că permatia dit Macedoniei și în afară, tu Cehoslovačka, tu Austrie și tu America. La anul 1870 un diveles, tu că se bălu Scopia vine banează Dimitar Nastev, care a curșit cu lucru tu firma italitească și în cumpără casă tu Mahălăl Ormanescu, că născut sub numai Paico Malo. La anul 1884, după la murirea mamulti fumei, Sviații Stefan a curi pe ureacle i băgară mingiușica a Maili cu pistusine ca așiți-vă sărmână tu bana. La anul 1912, pe a lui Ilichii de 38 de ani, Stefan Nastov, un de fundatorii a bancai Vardar, căftăi zini de conducere de acel tiro, să dară casă pe mai multe etajuri pe în dreapta parte de rulul Vardar, a parte de hotelul Beliorau. Palata a familiei Nastevi era adrată după etim proiectul, care Stefan l-a cupră, tu una lui preliminari, pe tu că se bălu Viena, tu Austrie. Casa avea a ei instalații private sanitarii, hămami, pe cafe un etaj, avea și frigo care lucra cu gleț. Toțel tiroscopii avea 100 de numeri de telefoni, de care 3 era tu casa familiei Nastevi și ațea un număr tu casa familiară și dau numeri tu a lor firmi. Familia Nastevi avea și avut chindisit Python, care era atracție de Căsăbălu Scopia. Și era protă familiei tu Căsăbălu-Scopia, care încuprară mașina electrică de schinipseari și adunare pulberi tu a lor casă. Toate elemente decorativi pe casa familiei Nastevi sunt un reflex de influența arhitecturii de etă indiți care de tu Europa slărzi și pe Balcan. Maninti fasada avea elemente decorativi, adrati ca relief și ațea ornamente de vegetație, accentuate verticale cu capiteli, timpanon, sculpturi și alte. După trimburarea a locului Scopia, a obiectului, era faptă sănației cu țisă lăxia lui vizută din afară. Era surpate toate elemente decorativi și casa tută era umtă cu măltare. Mă la anul 94, casa este din nou preadrată și toate elemente decorativi sunt turnate. Inițialele pe fasada și ază tot zbărăs cu tia, vutlu și tinisit nicutira case. Stefan Nastev adra casa care nu are schiară de a ei mușuteață. Zănuclele a lui nu are da a esta casă suchiară a ei valoare de arhitectură și estetică. Tu a esta casă nică banează zănucle a familiei Nastevi. Auați pe ninga casa de al Ristiș, este și Palata Todorovi. Schemază Scopia rămaseră multe obiecte care datează de hurhita etei indița, namesea de ațeale este și casa familiei Todorovi cu afirmată valoare arhitectonică, cu dimandare istorică și culturală, cu caracteristici și elemente specifice care sunt un reflex a tendenției de arhitectură de tot acel chiro. Casa Todorovi este obiectul vițin de în dreapta parte a Palatei al Ristici. Adrata este după proiectul arhitectului Nakovic. Obiectul are etaj de împade, 3 etajuri, udați șumciătie și izbă. Azi, casa familiei Todorovi este preadrată și uțănua de ei vizută autentică de maninti. Pe cafe etaj, decorația de măltare este altă turli, cu forme geometrice și decorații cu vegetații. Așiții, azi, casa familiei Todorovi lumușătează centrul Căsăbălui Scopie și utrazi atenția cafe unui vizitor care are tunaete imagini slăconească Căsăbălu. Palata al Ristici este adrată la anul 16 de partea a farmaceutului Vladislav Ristici. După proiectul arhitectului Dragutin Maslăc, a Danilo Stankovic l-a adra aspectul de sculptură a obiectului. Este obiectul monumental, se află tu centrul a Căsăbălui Scopia, pe Plața Macedonia, de în dreapta parte a rulului Vardar și este unde puțănile obiecte care tu tirolul de cutrimburare a locului la anul 63 nu au avut ca năznii. Esta palata este raritatea namesă din monumentele ce se află Scopia, ninte a doilea poli mondial. Toate elemente pe casă sunt un reflex a tendenției tu arhitectură tu a hurhita eta indiți, cum tu Europa a și pe Balcan. A ei nicutir a avut lui farmaceutul Vladislav Ristici, a este obiectul lui custusea 5 milioane de denari tu acel chiro. După proiectul arhitectului Dragutin Maslăc, era dată propunere să aibă și liftul tu a estul obiectul, care era protu a estul Căsăbă și era de lihe mare atracție tu acel chiro. Liftul era cu origine din Germanie. Cu Palata al Ristici este legată un curiozitate, este mani am cunoscut. Când o să săpa femeilor în și apă și în nicutir lui Ristici, le vine idei să dară apuț.
Dipoacu sistem ti portarea a apa de tapuțcu pumpa străzea până la Ceatia. Au avea băgată mare cisternă care după sistemul de cădeare liberă apa inea până la cuzină, máquina tilare strani, sanitaria, așa că bănătorii avea privilegie tot cel tiro să aibă apă în casă. Tot cel tiro, după la ataristic, avea și frigider care funcționa pe bază de gleți, avea telefone, toalete și bani de ascăldare, tu cafe un udă. Palata al ristic este un monument de cultură aviglat cu nomul de la anul 1985 și Palata General este scamnul de mai multe organizații, companii și asociații. Acolo loc, sigur că lipsește să împărțăm tipa Palata Șcaperda. Una din macă născute de familie armanești, care banează Skopje, este familie Șcaperda, care din Boscopole vine răzbanează Crușova, a de acolo fuziră Skopje. Vechii skopiani șază zuătută cu tinii zburăscutia esta familie. A esta familie avea o adră de comerții cu material de construcții și ca rezultat de aceea, tu centrul la Căsăbălui Skopje adrară mușată casă că născută sub numă Palata Șcaperda. Este zbor de familie armanească de Crușova, membrii vine răzbanează când fuzea de zulunile a turților. Nicola și Domnica Șcaperda, ca tineră preaclie iuvatul a hurhita ete indeți cu a lor 6 ficiori, vine răzbanează Skopje. Nicola Zdusis lucrează Tuxeani, tu Sveta Gora, lucra cu comerții, cu materiale de construcții și de ei parazii pute nu era problem. Doi figli, Mihailo și Ianco, nicădiniți învățat tucă născute și scumpi sculii. Mihailo, de căndulu de pisi liceul Romanescu Bituli, zduse la studii la Academiei de Exportu București, a Ianco învățat Franții. După de pisiarea studiilor, Mihailo sturnă Skopje, mătuloc să hurhiască lucrează tu duceane a tatusui de materiale de construcții, el a hurhis lucrează ca bancar. Alor era și bioscopul Apollo, care mama era parte de Banca Populară. Palata avea îngălțare centrală. Țidelihe era raritate de construcție individuală de toți altiro. Parchetul, tu cafe unul de avea altă turie de zen. A tutti detalii pe stiznile dinăuntru și în afară era adrate după mostre germaneșță. Stolisma era special adrată tu atunția naima că născută firma Abonos din Belgrad, care adra stolisma cu stil specific. Tu esta palata se afla și freschi de născutlu pictor arman Nicola Martinovski. A și daule stizni era adrat loc de piano, era adrate de el. Multe de elementele era încuprate tu Germanii. A sanitaria tută era încuprată de Anglii. Casa era îndreaptă cu tepiserii, persianeri, cu cristal de Ceșca și porțulan de Japonii. Ti baccelul le aduna baccevange, specialistul ti trândafili. A esta casa era anamisă de protili și cu șadravan adrat ca unic pe sin de veară. Palata Șcaperda alăxi mulți nicutir. Era casă de reprezentații când dutuia să prutea tutti najmai importante persoane anamisă de care și marșalul Iosip Broz Tito. Un chiroto a esta casă se afla redacția Mlad Boreț. Un tiro era scamno a Comisiei de Legături Culturale cu Xeani, 8 ani era scamno Academiei de Știință și Artă, a torătul este obiectul se află ambasada italitească. Maș pe lângă tutea este Palata Șcaperda cu a ei mușăteața rămâne să zburască Tirolul trecut. Tu una mare vreare către arhitectură și nebunul tiro care este realitate pe toate este a noastre locuri. Casa al Mihailo Șcaperda este obiectul marcant de arhitectură a curi nici Tirolul nu ilo de a ei mușuteață și ar să mărturisească de una avută și tinisită familie armanească care banatul centrul a Căsăbălui Skopje. Ați să ducem aminte, maș ca sigur adunăm informații și de Palata Karadža, ața este hotelul Bristol Tora, de casa familiei Niciota, de casa familiei Călăigievi, schema pininga țale case, are nică multe alte case, ma ca una concluzie putem să zicem că tu Tirolul anamisă de dauli polemati mondiale, Skopje intrară na liștere europeane de urbanizare a Căsăbălui cu manieră academic. Căsăbălul lipsea schibă priadrat cu nali forme și caracteristici. Tu noul model urbanistic zduci lipsitura de priadrare a blocului tu centrul a Căsăbălui. De aceea ispeti, instituția de urbanism și tehnică comunală de banare ale Republica Macedonia. Tu colaborare cu instituția de aviglare a monumentelor de cultură a Căsăbălui Skopje, adrară proiectul de renovare a obiectelor cu mare valoare arhitectonică. Așiți, mari parte de palatele armanești care se afla tu centrul a Căsăbălui Skopje, azi sunt cu renovate fasade și lumușutează centrul a Căsăbălui. Care stă mult!
Ќе ви го прочитам текстот на доктор Кристо Гочи за архитектурата на влашките куќи во Албанија. Власите како етничка група дале голем придонес за традиционалната албанска архитектура, како во планинските региони, така и во големите градови на земјата. Предметот на темата за кој ќе зборува денес опфаќа прилично широк временски опсег и авторот не се нафаќа да направи анализа на градежните структури имплементирани во текот на стотици години. Бидејќи во спротивно би требало да се подготви книга со многу страници за незината целосна конкретизација. Затоа главно се посветив на неколку лични истражувања во неколку градови во Албанија каде што власите живееле со векови. Ги направиле своите куќи за живење, ги поправиле и ги обновиле кога било потребно. Било да е поради природното уништување, поради други резултати на влијанието на земјотресите. Анализата на моменталната состојба на зградите и постојаните артефакти кои возможуваат да анализираме во рамките на 500 годишниот период од турската окупација на Албанија. Може да се забележи дека влијанието на турското градителство во Албанија било неспорно. Ова влијание било забележано повеќе во градовите отколку во селата низ Албанија. Друго големо влијание врз она што го граделе власите во Албанија било и присуството на западните градби, донесени од влашката емиграција, од оние каде што отишле да живеат и да извршуваат своји трговски активности. Како што може да се забележи во времето кога власите доминирале по градовите и имале свој главен град во Скополе, тие сигурно креирале свој стил на градба во богат византиски стил. Византискиот стил бил доста распространет во Албанија, како и на сите територии на Византиската империја. Власите што се наоѓаат во јужните области на Албанија имаат иста градбена конструкција како оние во грчкиот дел на Епир и е многу јасно видлива во сите населени центри на Епир, како во градовите, така и во селата. Голема несреќа што еден голем град во овој сјај на развојот, како што бил Москополе, бил речиси целосно уништен од муслиманските турско-албански бандити во времето на бунтот на Али Паша Јанински. Но сепак, филозофијата на градењето и на стамбените згради обстанала, бидејќи власите во Москополе е развиле и имплементирале каде и да оделе. Граѓаните на Москополе биле принудени да се преселат во другите градови како што се Корча, Берат, Елбасан, Тирана, Валона и така натаму, но и во странство подалеку од Али Паша Јанински, како што се Македонија, Романија, Австрија, Унгарија и така натаму. Овие вредни жители каде и да оделе, во текот на 19 век создале своји населби, работејќи, живејќи, организирано под раководство на Сдруженијето на еснафи и соодветни црковни институции. Православната црква, која вклучувајќи елементи од грчкиот, словенскиот и влашкиот обред, создала своји митрополити во Драч, Берат, Елбасан, Тирана, Корча, Јанина, Битола, Скопје, Охрид, Призрен и така натаму. Каде и да оделе, нивните мајстори се истакнувале со своето домашно занечиство од крајот на 20 век. Сите влашки кујчи имале по еден разбој, жените влаинки изработувале прекрасни теписи, черги, покривки од волна, како што се черги од овча, волнена јамболија, тебара, малота и целиот спектар на семејна облека за возрастни деца за зима и лето. Емигрантите власти брзо го поставиле темелите во новите стамбени центри во Албанија, станувајќи основачи на новите градови во Албанија, како што се Фиера, Лјуша, Каваја, но исто така и факторите во развојот на албанските градови како што се Драч, Тирана, Валона, Берат, Подградец, Корча, Битола, Скопје и така натаму. Мислам дека најдобриот случај за анализирање е градот Берат. Градот Берат е познат и под името градот на 1000 прозорци и токму поради посебната архитектура што се користела во изградбата на градот низ вековите, поради убавината на зградите тој е ставен под заштита на УНЕСКО. Присуството на влашките жители во Берат е забележливо насекаде во старите населби на градот, како што се населбите Кала, Мангалама и Горица. Но Горица се издвојува затоа што била целосно населена со власи. Власите имале и други 16 села во регионот на Берат. Во овој познат град на Албанија се појавиле многу иконски фигури на влашки интелектуалци кои си создале име надвор од земјата. Никола Лавда бил основач на авиокомпанијата и важен влијателен човек на австриската авиоиндустрија. Тој отворил подружница на автомобили Мерцедес и продавница за златен накид во Виена, Австрија. Оставил изворедно наследство.
починал неколку месеци по трансплантација на бели дробови во Виена. Жолтата палата на 3 крата во населбата Перуа Берат, во близина на куќата на Никола Лавда, е сопствена на семејството на Сотир Цапо, заслужен уметник со влашко потекло. Неговиот дедо, правнук на Делиони Цапа од Мецово, бил капитан на Али Паша, национален херој на Грција. Еден од главните улици во Атина го носи неговото име, додека во Мецово се наоѓа негова биста. Семејното стебло на неговото семејство се наоѓа во Тирана, кај брат му на Сотир, Илија Цапо, кој бил поранешен електроинженер во Тирана. Како во Албанија, така и во странство, властите се издвојувале, во другите се занимавале со сточарство, земјоделство, значи со традиционални влашки занаети, за мажи и жени. Властите биле први кои во Берат и Корча организирале концерти за девојчиња и момчиња, каде живееле, оставале историски траги со својата работа, со својата под со нивниот редок интелект, кој се двоил на сите други, онака како што забележуваат во Австрија, Унгарија, Атина, Тирана, Скопје, Корча, Валона и така натаму. Ники Лауда е роден 49 година, а починал 2019 во Виена, Австрија. Познат е по тоа што бил 3 пати светски шампион на моторни трки на Формула 1 во 75-та, 77-та и 84-та. Во 1976 преживува ужасната сообраќајна несреќа, благодарение на здравото срце, храброста и неговиот влашки планински ген. По закрепнувањето се вратил на трките, го нарекуваат легендата на светскиот мотоспорт. Ники Лауда, со широко јавно светско признание, поранешен дом на Ники Лауда денес е Националниот етнографски музеј во Берат. Порано имавме инструменти за народна влашка музика, а денес властите како да исчезнуваат без име и како да заминуваат заедно со бескрајните приказни за традицијата, занетите и вештините на искуство наследени од нивните предци. Ова беше судбината на властите по палењето на Москополе, влашката метропола на Балканот. Во незината прва печатница, училиште, академија, по незиното целосно опожарување во годините 69 и 89. Доктор Димитар Кајана е роден во населбата Кала, студирал на крв и дипломирал како лекар во Атина. Во Париз специализирал за гинеколог. Бил маченички убиен од Хаджи Чамили и неговите разбойници со бесење на јаже во 1914 година на кеот на реката Осум во близина на мостот на населбата Горица. Еден од најголемите, најмоćните трговци од Централна Албанија, хуманист и добротел, бил влавот Теодор Анастас Москополец, од Трст наречен мелница за брашно за градот Валона, а во Торино, во Италија, во бронза го излил звоното на манастирот во Валона. Ламби Годжомани е роден во Берат, гимназија завршил во Јанина, изборувал неколку странски јазици. Бил поранешен член на Сдруженијето Башкими во 1898 година. Во 1902 година станал директор на Влашкото училиште во Берат, во античката населба Горица, веднаш во црквата Свети Спиридон. Ја поддржувал Бератската делегација на Собранието во Валона во 1912 година, бил избран за сенатор на Конгресот во 1920 година, а од 1920 година до 24 бил бератски пратеник во албанскиот парламент. Танас Папа Павле, откривач на локацијата на златните кодици, чудо на Берат се единствени светски вредности запишани со златни букви. Населбите во кои живееле власите во градот Берат биле карактеристични, а меѓу нив се Горица, Перуа, Кала, а живеели во многу други села околу Берат. Тие се истакнувале со сточарство, земјоделство, традиционални влашки занаети за жени и мажи во сите области, но особено во ретките единствени оригинални изворедни народни песни и ора, наследени низ вековите од нивните благородни потомци. Каде да живееле, тие оставиле неизбришлив траг со својата работа, волја, страст и интелект, ретки и непосредни со другите, што комунирало со многу големи дела во Европа, како што се Атина, Будимпешта, Виена и така натаму. Благодарам.
Касара касили ку стил европеан, ту мулца касабасту Македонија, јасти ценуташи векле архитектура македонеска дин касаба. Векле архитектурата Македонија, алјеј кулминации у аджумси, ко конструкции или кредитеаза нинти прота ди джумитати диета науспра. Охрда спуника ца архитектура шазацуатута јасти реалитати. Анлигатура коаца, кана скутлу архитекто Габриан Дзъци, касили ди Охрда са лек анамеса ди феномени или архитектоници ди најма мари рангу мондијал. Најма мушата каса Охрда, кар јасти апурата ка монументо ди култура, јасти каса а фамилие роби, а кури зарцинати прота уара садуција минти лало унење треи сутиша птицац нау. Каса јасти адрата јувату месија ете науспра ди дои фрац парматевца, кар издуцја ди Истанбул пънатръс ши Лайпциг. Интересанта јасти ацјаци дои фрац ангажара дау тајфи ди мастор ти адрарија каса е. Una taifa di mastur, care uadra una parte di casa, nu aveam dreptul să aibă contacte cu altă taifa di mastur, până tu depisita de adrarea acasă, dar nu hiba planul de în casă una turlie. A este dau a liciti casi era legati maș pe etaj do 4 perada, a și zăst șirvan care era drațiva mamanat. Țicăra că detaliile nu sunt una turlie, dau li casia la sară impresii că construcția este adrată cu simetrii. A una de cama mărli și mamu șateli casi tu veacle partea că se bălă Ohrda. Dino are după casa a familiei Robevi, este casa ali Urania. A esta casa este adrată tu depisita ete nauspra, a era preadrată lalo unenie nausote ținzas doi. Prosini cutirali ștei casă, făcea comerții cu peșță. Ei era mult avută familie, care putea să dare ahtari mare casă specifică după ei construcții. Țiva mamanat, tu esta casă vini zbănează vărămuliarii Urania, care nu avea femei. De ți-ai spete a esta casă, anamesă de bănătorie de Ohrda, este cănăscută sub numă Urania. A esta casă, cu a ei parte din inti, este din o ară pe riviera de Pininga Balta de Ohrda și putem să zicem că este una nică și mușată palată, care îl dănăsește de liatlu, cu a ei mușată vizută de nafoară. Când spunem ti veacle arhitectură de Ohrda, nu putem a nu aducem aminte și de casa familiei Canefce, care se află aproape de veacle catedrala de Ohrda, Aia Sofia. Adrata iastitu de pisita eta e nauspra, a priadrata lalu unenie nausoticinzați 4. A esta casa este bun exemplu de adrari măr casi pe multu nică quadratură. Casa familiei Canefce este cu arhitectură tu baroc stil, de aduncu timpanonlu care smută înaltul tu frântea a casei. De toate acestea, ți le văzăm până tora, putem să zicem că de arhitectura de eta nauspra, Ohrda se zburaște că de una valoare culturală fără margină, lăsată tu antimisia tuturor noi. Așa cum este azi transformată tu stil modern, veacle parte de căsăbălu Ohrda, de adun cu mușata baltă, este creată tu registrul al UNESCO ca antimisi culturală și mondială care lipsește să ne alumtăm su aviglem de chirare. Concluzia generală de arhitectura europeană, care este adusă tu Macedoniei tu ahurhita eta de care najma autentic martir sunt casele tu Căsăbazi Scopia și Bitoli, cum și tițăneare tu bana arhitectură din Căsăbă, de care najma autentic martir sunt casele tu Căsăbazi Crușova și Ohrda, este ca najma mare contribuție de toate acestea au cănăscutele și avutele familiei armanești. Părinții armăni, nică tu ațel tiroli petrițea femeile lor la studii pe metropolile mondiale, de Iulia Duțiră ațeale stiluri europeane arhitectonici, a mulță de ei, ca rezultat a avere financiară care o aumentare pe Europa, spusiră vreare suțână și veacle arhitectură din Căsăbă, ma cu tuta ei luxus, care poate zveadă de toate elemente europeane care sunt băgate și pe fasadele de casele a lor, ma și pe tudazile tu casele, udați care sunt avute cu multe scumpe suveniri. Vără de țale suveniri și elemente, zua de azi sunt țănute ca antimisi de a lor păpâni și parapăpâni, care nu maști era măr lăcrători, mai era și măr vizioner armâni, care lăsară mare semnul de istoria a statului macedonesc.